Și care totuși ați avut puterea, tăria să mergeți mai departe și să rezistați tuturor provocărilor din anul 2022. Eu vreau în primul rând să vă spun că știu, cunosc situația, trăiesc și simt alături de dumneavoastră această problemă a agriculturii și nu ne rămâne decât să mă înclin în fața voastră întrucât sunteți niște oameni deosebiți și sunteți acei oameni care dați putere pământului românesc. Mulțumesc celor de la Botoșani că m-au primit de fiecare dată înțelegere la Botoșani. Vreau să vă spun că a fost un an nu greu, foarte greu. Îmi pare rău că nu a fost înțeles de toată lumea. Vreau să felicit Botoșaniu pentru că pe reprezentantul care îl au, în fapt a rămas ca singurul care mai are de cuvânt de spus în ceea ce înseamnă Ministerul Agriculturii, consultări cu Ministerul Agriculturii, care este o nu există, decât la televizor. Apreciez, dacă toți suntem aici și am văzut în sală pe doi parlamentari care fac parte din Comisiile pentru Agricultură, pe care țin să felicit public pentru, cel puțin pentru intenția bună care au avut-o în ceea ce înseamnă despăgubirile culturilor afectate de secetă. Regret faptul că singuri fiind nu prea au avut succes, dar asta poate și din cauza noastră, și o vorbesc din propria experiență, că atunci când conduceam destinile fermierilor, aveam o altă metodă de a aborda problemele și vreau să vă spun că toate ușile erau deschise. Rezultatele dumneavoastră, vă doresc să le aveți cel puțin la fel pentru anul care vine și să știți că găsiți în mine un prieten al dumneavoastră, un partener pe care vă puteți baza de câte ori aveți nevoie. Ușa mea este deschisă pentru dumneavoastră. Sunt fermier și mă bucur că îmi faceți cunoștință astăzi cu fermierii dumneavoastră din Botoșani. Parte din ei îi cunosc, îi salut aici. Și bineînțeles, pentru că vorbeam și suntem între noi fermierii, da, eu astăzi, în funcția temelnică pe care o ocup, aceea de președinte a Comisiei de Agricultură din Senatul României, simt lipsa domnului Baciu, da, ca președinte de asociație, o spun, pentru ca fermier și ca om, eu discut cu oameni care au un cuvânt și cunosc realitățile vieților noastre, aceia fermierilor, și da, dacă motoul dumneavoastră spune că o ieri în veci nu pierd, eu cred și spun, fermierii în vieci nu vor pieri, fiindcă lor pământul sfânt le e tată și frate soarele din cer. Dragilor, eu vă urez ca anul 2023 să fie mult mai bun, seceta să vă ocolească, să nu aveți nevoie de acele ajutoare pentru despăgubiri, deși noi am modificat substanțial bugetul la despăgubiri pentru acest an, erau prevăzute vreo 300 de milioane și am urcat la 100 de milioane, dar oricum nu este de ajuns. Decât să aveți nevoie de ajutor, mai bine să vă descurcați, să faceți profit pe munca dumneavoastră și pe ceea ce faceți de zi cu zi. Domnule Nichifor, eu vă urez să aveți multă putere de muncă, vă urez să dați dovadă în continuare de aceeași tenacitate, dar ce este cel mai important și de aceea l-am invitat pe George aici lângă mine,
să vă spunem că aveți într-adevăr în noi un sprijin, aveți uși deschise la noi și cred că împreună, și spun asta cu mare responsabilitate, putem rezolva multe, multe din problemele dumneavoastră. Doar noi, de la nivelul Parlamentului, de foarte multe ori, fără sprijinul noastră femeilor, nu putem duce la bun sfârșit, pentru că, așa cum a spus și domnul Paciu, par chestiuni, par dinspre Europa, par dinspre mari fermieri, trader și așa mai departe. Eu vă urez să aveți o seară cât mai frumoasă, cât mai plăcută, cât mai agreabilă și îți mulțumesc, George, încă o dată pentru efortul totuși pe care l-ai făcut de a ajunge în seara asta la Botoșan. Știu că aveai, nu neapărat alt program, dar ai renunțat la un program de familie pentru noi. Îți mulțumesc și încă o dată vă urez o seară cât mai plăcută. Mulțumesc, Ionică Nechifor, mult faptă în anul 2023. Câteva distinții speciale unor oameni speciali din agricultura botoșăneană și anume o distinție specială pentru SCA Agromer SRL, domnul Merticară Iulian, dar îl rog pe domnul Merticară Iulian să-și trimită copiii aici, pentru că acești doi copii m-au impresionat enorm, să vină împreună cu dânsii. Și am să vă spun de ce. Dacă un copil la 14 ani știe să administreze tot ceea ce înseamnă combine de recoltat, tractoare de mare putere, eu cred că acest băiat este viitorul asigurat în ferma domnului Merticaro și nu în ultimul rând și fetița care la o întâlnire, la un târg la București, îmi spunea, uite, astea sunt creațiile mele privind valorificarea produselor care derivă din creșterea caprinelor și a bovinilor din fermă. Te rog frumos să schimb și petița și cred că ei merită acest premiu și dumneavoastră, domnul Merticaro, pentru că îi coordonați. Sunt doi copii minunați și cred eu că toți fermierii trebuie să facă același lucru. Vă rog să acceptați această distinție. Văd că petița nu vine, că are emoții și vă felicit. Vă felicit pentru că, într-adevăr, sunt doi copii. Distrează de asemenea o suprafață destul de mare de teren, nu știu, o să le spună domnia sa, fermierul Nichiteanu Tiberiu. Un om care stă alături de asociație, se implică în asociație, se implică în organizarea astfel de evenimente. Vă rog, domnul Tiberiu, un tânăr de perspectivă și aici, ferma familiei Nichiteanu, poți să-l invit și pe domnul primar, tatăl tău, este asigurat viitor aici, domnul primar. Vă rog, veniți alături de copil. Domnul Tiberiu, vă rog să acceptați o distinție de merit din partea organizatorilor pentru munca pe care o depuneți în agricultură. Și vă felicit! Vă mulțumesc foarte mult! Vreau să vă felicit și eu pe dumneavoastră pentru organizarea acestui eveniment. Firma Nichitip SRL va fi partenerul dumneavoastră între 50 de ani, cel puțin de acum încolo. Vă urez tuturor un an bun. Petrecem frumoasă în seara asta și să ne vedem cu bine la următoarele evenimente. Popoluț este un brand al nostru, al fermierilor, crescători de oi care acolo, în primul rând, și de ce să nu vină în viitor și pentru sectorul vegetal. Doamnelor și domnilor, vă rog să-mi permiteți să invit tot personalul prezent de la stațiunea de cercetare Popoluț astăzi aici, și chiar vă rog să veniți, să vedeți ce echipă tânără are stațiunea de cercetare. Vă rog, doamna șef contabil aici, domnul doctor Florea Marian, domnul inginer șef Nechifor Bogdan, domnul inginer Nechifor Daniel, da, domnișoara ingineră Ioana Țurcanu, domnișoara tehnician Oana Onciu, domnișoara ingineră Ana Boldișor și îl invit pe domnul președinte al Comisiei pe Agricultură să mâneze distinția pentru stațiunea de cercetare Popoluț, care ea cu siguranță își va găsi locul în muzeu, o creație fenomenală a unui artist din județul Botoșan și anume Caliniu Calina. Eu mă curc cu numele la aici, dacă îmi dați voi să citesc exact pe spate. Deci este creația Agnes Dexing Atelier.
ceva de genul, designer atelier. Și vreau să vă spun că stațiunea de cercetare Popovuț o merită pe deplin. Numai că o merită de plin, dar este un unicat, așa cum spune chiar și artistul pe care a făcut-o și e unicat și prin rasa Caracul pentru noi și asta se datorează dumneavoastră, echipe frumoase pe care o aveți, mulți ani în continuare și am onoarea, într-adevăr, să vă dau acest. Și domnul l-aș invita aici alături de mine și cu domnul profesor, domnul Pasca, să putem să... Acest trofeu chiar e un trofeu. Rasa Caracul cred că este emblema nu numai a Botoșanului, cred că este a noastră, a Moldovei în special. Deci domnul profesor Pascal este secretar științific la stațiunea de cercetare Popovuț. Vreau să vină mai aproape tinerii, iată echipa tânără de la stațiunea Popovuț. Și vreau să facem o poză cu toții și invit deocamdată la mine aici, în scenă, pe Popovuțanul Constantin, din Botoșani, Ciobanul Ionel, din Botoșani, din Vorniceni, Popovuțanul Mihai, vă rog să veniți aici, Saucium Nicolae, Saucium Suită, Saucium Adrian, Saucium Nicolae, am spus, da? Voiniciu Vasile, Arabașul Victor, Iordăchescu Gianni, Saulciuc Adrian, Țibireac Ion și Agafițe Ion, din Vaslui. Deci sunt cei 10 fermieri. O să vă explic între timp ce colegii mei acordă aceste premii speciale și nu întâmplător acești fermieri, vreau să vă spun că nu-i putem deosebi ca și performanță. Și întotdeauna ei sunt, oricând sau oricând pot fi fermierul anului. Dar dacă îi dau unuia fermierul anului, se supără celălalt, pentru că e greu de diferențiat acești fermieri. Eu vreau să vă spun că ei, pe lângă performanța din ferma pe care o administrează și care o dețin în proprietate, trebuie să treacă la pasul următor și acela de a valorifica produsele lor la un alt nivel, la un alt standard. Din acest motiv, ca și premiu, pe lângă celelalte distinții, le-am oferit câte un aparat de vidat produsele pe care le produc în fermele proprii, ca atunci când ajung pe piață să fim și noi, la fel ca cei din supermarket. În scenă, acei 10 fermieri care fac parte din top 30 din secțiunea secundară. Obreja Teodor, din Neamț. Lucian Mihai, din Botoșani. Panaite Lucian, din Vaslui. Țâmcu Vasile, din Botoșani. Doroftei Nicușor, din Botoșani. Sacu Alexandru din Botoșani, Apostol Vasile din Botoșani, Filip Gheorghe din Vaslui și Saucuc Andrei din Botoșani. Eu vreau să vă văd pe toți 10 aici, pentru că din cei 10, 3 vor fi premiați. O să vă spun premianții. Premiul 3. Apostol Vasile din Botoșani. Iată-l aici. Premiul 2. Filip Gheorghe din Vaslui. Premiul 3 are o găleată de inox. Premiul 2 are un bidon de inox. Pentru produsele lor. Să le folosească cât mai bine. Înainte de a spune premiul 3, îl invit pe domnul Ministrul Secretar de Stat Edi Mititelu să vină să mâneze premiul întâi, o mașină de tocat, domnului Saucuc Andrei, un tânăr fermier și un tânăr de perspectivă. Vă felicit, domnule Saucuc Andrei. Și aștept pe domnul Mititelu Eduard să vină cu ace și să-i ofere premiul
tânărului fermier sau Ciuc Andrei, felicitări. Invit în sală pe cei 10 fermieri din secțiunea principală, după care, sigur, din acești 10, 3 vor fi premiați. Ioniță Liliana Aurora, din Vorniceni, nu? O aștept aici. Cureniuc Iulian, din Botoșani. Buză Gheorghe, Botoșani. Săucă Clementa, din Botoșani. Ciminga Irinel, din Iași. Vă rog să veniți aici și după care o să vă dăm primele, așteptăm. Chipăruș Gheorghe, din Botoșani. Chelariu Petrică Valentin, din Botoșani. Hârlăoanu Gheorghe, din Iași. Rusu Ion, din Vaslui. Mărcireș Marin, din Botoșani. Acum vreau să vă văd pe toți aici, după care o să spun și premianții. Vă felicit în primul rând. Eu vă număr. Lipsește. Așa. Lipsește cineva? Nu! Am 10-le unii. E cred că e fratele. Nu e nicio problemă, îl găsim noi în sală. Și acum premiile. Premiul 3. Hârlăoanu Gheorghe din Iași. Vă felicit. Premiul 2. Rusu Ioan din Vaslui. Am văzut, au niște animale excepționale. Și acum îl invit pe domnul ministru secretar de stat de la administrație, domnul Sorescu, să mâneze premiul 3 domnului Mărcireș Marin din Darabani. La premiul 2 cineva nu și-a luat bidonul. Domnul Hârlăoanu Gheorghe, domnul Rusu. E acolo, l-am văzut. Domnul ministru. Nu ne-a rămas decât fermierul anului. Și acum cine o fi? Îl invit în sală, aici pe scenă, pe domnul deputat Costel Șoptică, să vină să mâneze premiul fermierului anului, care nu este altul decât un tânăr fermier în persoana domnului Munteanu Ionuț. Un tânăr care a avut o ascensiune extraordinară. Îl invit și pe domnul primar de la Frumoșica, pentru că este aici și de ce nu să fie aproape de tânărul fermier pe care noi astăzi îl încurajăm și care are o responsabilitate în anul 2023, acela de a promovarea sa care acolo de Botoșani. Te felicit, dragule, să ai un an cât mai bun și în 2023, dar ce este foarte important, domnule Ionică, recunosc că m-am consultat zilele trecute cu dumneavoastră, în sensul în care aș fi vrut să fur startul, să află cine este fermierul anului și n-a vrut să-mi spună, de aceea te felicit încă o dată și sper ca exemplul tău să fie un imbold pentru toți ceilalți tineri, pentru a obține și ei în anii următori acest rând trofeu, zic eu. Încă o dată toate cele bune și felicitări din tot sufletul în toată inima. Domnul primar Dorășanu, vă felicit că aveți astfel de tineri și astfel de fermieri pe teritoriul Comunei Frumoșica. Da, mulțumesc mult tuturor. Vă felicit, domnule fermier. Eu am fost, chiar și am văzut ceea ce aveți acasă. Am vrut să mă conving, deși îmi spuneau toți că ai o vizitare extraordinară, dar am vrut personal să mă duc să mă conving. Am și trimis echipă de specialiști acolo. Vreau pe lângă acest trofeu să luați pentru 120 de capete boluri care pe o perioadă de 6 luni de zile, vreau să stai cu fața, Daniel, aceste boluri le dai animalelor și 6 luni de zile ele își asigură atât tot ceea ce ține proprietăți, vitamine, calciu, fier, absolut tot. Chiar vreau să-mi spuneți cum se va manifesta uințele tale
după acest tratament, pe 6 luni de zile nu mai e nevoie să le faci niciun fel de tratament bazat pe vitamine, fiindcă ele îl au aici. Rog Ioana să-i urezi diploma, Daniel, ajutați-o să își pune și încă o dată să-l aplaudăm toată sala și să-l felicităm! Hai lumii tari, soarele să strălucească, hai lumii și cari.